Bună ziua, dragi prieteni! Eu sunt Cătălin de la CRC Gaming și astăzi vreau să vă prezint un nou joc care se numește Cubic Roll. El se poate downloada de pe desura, trebuie să aveți un cont, nu costă să vă faceți un cont. Este unul din jocurile gratis de pe desura. Aici mai sunt altele, dar nu merg toate. Nu le-am încercat pe toate, îi dăm play. Vă atenționez, nu sunt prea bun la acest joc. Îi dăm play. Trebuie să țineți, trebuie să vedeți voi acum, vă explic. Trebuie să luăm punctele. Am pierdut. Trebuie să ții apăsat pe buton. Eu trebuie să fii foarte bun cu săgetuțele. Cu butonul de control trebuie să... Dar eu țin apăsat, de ce nu dorește jegosul? În fine, e cam greu. E mai greu până înveți să-l joci, până... Am pierdut din nou. Cred că vă voi ține așa până voi reuși. Cam greu. Se au niște uși strântite, știu, face tatăl meu niște treabă prin casă. Haideți, uitați că nu mai sunt prost. În fine. Cam atât pentru astăzi. Eu am fost Cătălin. Like, share, subscribe, cum aveți, cred că aici jos pe undeva. Dacă v-am fost de așa și vreți să descărcați jocul, like, share, subscribe, like la pagina de Facebook. La revedere!